Ne-am propus cu Think Blue să educăm. Să educăm tot ce înseamnă parte de ecologie în România, deocamdată unde chiar avem serioase probleme pe partea aceasta. Astăzi am plantat niște copăcei cu niște copii autiști. Consider că educația ecologică poate începe de oriunde, atâta timp cât este făcut din suflet, este făcut cu drag. Am organizat acest eveniment în scopul de a reuni mai multe centre de activități și să facem activitățile în aer liber, pictură, desen și să învățăm să sortăm. Au învățat să planteze pomișori, ceea ce nu știau să facă până acum. Au alergat, s-au simțit bine cu ceilalți copii, ceea ce este clar un beneficiu pentru ei. Este primul copăcel pe care l-au plantat. Copăcel pe care îl vor vedea cum crește și sper să vină peste câțiva ani să-și culeagă roadele. Un început și a unei colaborări frumoase. Copiii s-au simțit foarte bine, a plăcut tuturor și activitățile care au fost de asemenea pe placul copiilor și al nostru, a adulților. Am învățat și diverse lucruri. Spre deosebire, ea nu știa să planteze un copăcel, am învățat să lude. La acest eveniment am învățat să socializăm. Am învățat să respectăm mediul înconjurător. Am învățat să educăm oamenii. Să sădim un pom. Și să nu... Am învățat să sădim un pom. Și să creștem pom. Așa, să respectăm mediul înconjurător. Și să respectăm legile. Am avut un eveniment super intens. Am alergat toată săptămâna să ne organizăm, dar a ieșit foarte bine, mult mai bine decât m-aș fi așteptat. Pentru că am avut emoții și nu știam dacă o să fie toate lucrurile la locul lor. Copiii au reacționat foarte bine, deși sunt copii cu nevoi speciale. S-au jucat, s-au distrat, au pictat, au făcut ce le place. S-au murdărit, au mâncat, ce au mai făcut? S-au jucat cu baloane, au făcut exact ce fac copiii de vârsta lor. Mi-a plăcut. E frumos să fii cu copii, să aduci aminte de copilărie, deși au autism, sunt la fel de ambițioși ca și noi, poate chiar mai mult, își doresc să învețe, își doresc să socializeze. Faptul că au venit aici înseamnă că au socializat. Pentru copiii cu dizabilități în special, socializarea este un lucru foarte important. Am lăsat totul super curat, am învățat să recicleze, să adune gunoaiele, a ieșit foarte ok. E important să organizăm evenimente de genul ăsta în aer liber, în parc, cu mai mulți copii, pentru ca ei să învețe importanța mediului în care trăim și să învețe să socializeze unii cu alții, să învețe ce înseamnă să crești împreună cu natura. Atunci când sădești un pom, poți să explici copilului, uite, sădim pomul și așa cum crește pomul, o să crești tu. O să se facă pomul mare, la fel ca și tine. Pomul are nevoie de apă, așa cum ai tu nevoie de mâncare. Îmi pare bine să particip într-o astfel de acțiune, mai ales că învățăm și copiii cum să planteze un copăcel, cum să recicleze și, în primul rând, le oferim lor o bucurie. Foarte important, am stat cu ei, ne-am jucat, am făcut balonașe, am alergat cu ei, a fost extraordinar. Ne dorim să avem cât mai multe evenimente de genul acesta. În felul ăsta o să avem o planetă mai verde și mai multe zâmbete de copii.